Cu moneda virtuală se poate vinde și cumpăra aproape orice. Mai nou, pământul pare fi la mare căutare. Economiștii spun că investiția în criptomonede este riscantă. Ca în orice afacere, unii pierd, alții câștigă. Fiind o piață speculativă cu instrumente speculative, ea alimentează la nivelul minții fiecăruia dintre noi ideea că doar vom câștiga. În momentul în care pierdem, ne-am dorit să nu fi jucat sau să nu fi intrat pe această piață. Eu nu spun că piața blockchain și ceea ce înseamnă tranzacțiile electronice este de neglijat. Dar creația monetară din pixul unor necunoscuți vulnerabilizează utilizatorii acestor instrumente. Vrei să te joci? Cumpără un Satoshi. Satoshi-i bănuțul de la Bitcoin, care înseamnă 0,7 cifre de 0 și apoi un 1. Adică mai nimic. Și poți să cumperi așa numai ca să te lauzi la prieteni că ai ceva de criptomonede. În rest, nu-i vreme pentru așa ceva. Viceprimarul Daniel Juravle pare a fi unul dintre cei care câștigă de pe urma tranzacțiilor făcute cu criptomonede. În urmă cu 2 ani a cumpărat primii bani virtuali. Acum joacă pe 4 platforme și tranzacționează 45 de tipuri de criptomonede. S-a arătat interesat să cumpere pământ virtual. Avem un grup de prieteni care de obicei ne întâlnim în fiecare sâmbătă și mai discutăm chestiuni care țin de monedele virtuale și de alte aspecte, noutăți din domeniul virtual, să zicem așa, inclusiv pământul virtual pe care noi ne propunem să-l achiziționăm începând de în a doua jumătate a lunii iulie, pentru că așa am hotărât noi că în momentul respectiv ar putea să reprezinte un moment bun de cumpărare. Și atenție aici, ca o paranteză, vă spun că se vinde pământ virtual și în Iași, da? Adică Iașul este deja la mare căutare pe platformele virtuale. În luna iunie a anului trecut, o bucată de teren virtual s-a vândut cu mai mult de 900.000 de dolari pe platforma numită Decentraland. Investitorii își pot pune în folosință terenurile virtuale și pot câștiga de pe urma acestui lucru. Dacă deții pământ virtual, poți găzdui diferite evenimente sau petreceri și poți încasa recompense de la cei care vor dori să participe.